La început era cuvântul. A fost, există și va fi mereu. Atunci când nici nu exista pământul, doar Duhul peste ape, ca și vântul. Cuvântul era însuși Dumnezeu. Un Dumnezeu, o forță creatoare a tot ce este, inițiator, apoi privit peste creația în splendoare, a rostit o binecuvântare ca un părinte bun și iubitor. Iar peste vremi, Dumnezeu Preasfântul a poruncit prin Moise lui Aron, căci vrea să-și înnoaie legământul. El, care în veci nu-și va schimba cuvântul și care în orice vreme e pe tron. Așa să binecuvântați copiii și să le spuneți, eu sunt Dumnezeu, acel ce în brațe pot să vă țin fiii, care vă strâng cum ploșca strânge puii, sub aripa și adăpostul meu. În orice vreme, El să te păzească, cu îngeri tăbărând în jurul tău. La umbra Lui, El să te adăpostească. Și o mână tare, veșnică, cerească, să te ocrotească în pururea mereu. Să facă Domnul ca să strălucească fața Lui blândă peste fața ta. În cunoștință să te îmbogățească, lumina sfântă să te însoțească, cu milă, îndurare pe poteci. Și Domnul tău să-și înalțe fața, mai sus de orice lucru, tot mereu, în orice zi, în orice noapte, în orice dimineață, de pacea Lui să-ți fie viața plină, să fie peste tine, Dumnezeu. Astfel să puneți veșnic al meu nume ca o pecetă peste fiii tăi, căci sunt ai mei și despărțiți de lume, îmi vor putea cu cinste al meu nume, cât vor umbla în ale mele căi. Și astăzi vocea Lui răsună, aduceți fiii voștri în fața mea, căci pentru toți am pregătit cunună. Aceasta este vestea cea mai bună, că abia aștept a binecuvânta. Amin.